Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Este perioada vinetelor. Vinetele nu sunt greu de cultivat, însă ar trebui să știm câteva lucruri importante dacă dorim să obținem recolte bogate. Așadar, astăzi vom afla ce avem de făcut în acest sens. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Anul acesta cultiv 4 soiuri de vinete. Primul soi este un soi de vinete albe. Semințele le-am primit de la cineva acum câțiva ani. În primul an, când le-am semănat, nu am avut succes deloc, nicio plantă nu a răsărit. Al doilea an a fost anul trecut. Din nou am semănat din acele semințe care mi-au rămas și din toate semințele mi-a ieșit o singură plantă. De aceea am plantat-o în solar ca să văd cum se dezvoltă această plantă și dacă merită, atunci m-am hotărât să și recoltez semințele acestei vinete. Vinetele sunt foarte frumoase, de culoare albă, fructul este dulce, face puține semințe și am considerat că acest soi merită să rămână în grădina mea. Drept urmare, am recoltat semințe anul trecut și anul acesta am plantat aceste vinete. Fructele sunt de mărime medie, denumirea nu o cunosc, așa că dacă cineva recunoaște acest soi, puteți să scrieți în comentarii. Al doilea soi pe care îl cultiv anul acesta se numește Violeta de Firenze. V-am arătat primăvara trecută, atunci când l-am semănat. Acest soi este foarte frumos. Din punct de vedere estetic, eu i-aș da nota 10 cu plus. Frunzele sunt foarte frumoase și decorative. Au o culoare verde cu nervuri mov. Florile de asemenea au o culoare foarte frumoasă de mov deschis, iar fructele arată deosebit. Ele nu sunt prelungite așa cum arată în general vinete clasice, ele sunt rotunde și puțin turtite, iar culoarea acestora se schimbă pe parcursul dezvoltării. Inițial fructele au o culoare mai deschisă și apoi se închid cu timpul. Și mai am două soiuri, adică un soi și un hibrid. Soiul se numește Black Beauty, hibridul se numește Aragon. Sunt vinete productive, produc fructe clasice de culoare mov spre negru. Fructele sunt prelungite, au formă clasică, fructele sunt medii și mari. Aragon produce fructe chiar foarte mari. Iată, acestea sunt soiurile pe care le cultiv anul acesta. Dacă aveți soiuri preferate pe care le cultivați la dumneavoastră în grădină, puteți să scrieți în comentarii. Acum trecem la cultivarea acestora. Ce trebuie să facem ca recolta să fie cât mai bogată? Am primit multe întrebări din partea dumneavoastră și vă voi răspunde la toate întrebările în acest video. În primul rând, trebuie să știm că vinetele sunt o cultură iubitoare de căldură. Atunci când este frig afară, vinetele suferă. De aceea, atunci când plantăm vinetele noastre în grădină, nu trebuie să ne grăbim. Atunci când temperaturile sunt sub plus 15 grade, plantele suferă și dacă sunt prezente flori pe plantă în acel moment, florile se vor usca și pur și simplu vor cădea de pe plantă fără să lege fructe. Și în așa fel, noi ne vom întârzia din start recolta de vinete. De aceea, dacă printre dumneavoastră sunt acei grădinari care m-au întrebat de ce vinetele nu înfloresc și nu fructifică în această perioadă, gândiți-vă când le-ați plantat și dacă v-ați grăbit cu plantarea vinetelor. În acea perioadă vinetele au încercat să înflorească sau deja erau înflorite când le-ați plantat, dar poate afară a fost frig, primele flori au căzut și următoarele flori vor apărea mai târziu. Iată, aceasta poate fi prima cauză. Dar, chiar dacă această plantă este iubitoare de căldură, ea nu suportă temperaturi excesive. Adică atunci când este foarte cald, vinetele de asemenea pot avorta florile. Vinetele se dezvoltă, fructifică și se simt foarte bine atunci când temperaturile sunt cuprinse între 24 și 30 de grade. Atunci când temperaturile sunt de la plus 30 de grade în sus, planta suferă de căldură excesivă. Sunt anumite soiuri care rezistă până la plus 38-40 de grade. Dacă este cald,
Sigur că nu trebuie să uităm de plasă de umbrire. Plasa de umbrire protejează planta de arsuri solare, protejează planta de căldură excesivă și de lumină excesivă. Vinetele sunt o cultură iubitoare de lumină, dar nici lumină excesivă nu le place. De aceea, atunci când este foarte cald și activitatea soarelui este puternică, plasa de umbrire ne ajută. Cineva m-a întrebat: ce legume trebuie acoperite cu plasă de umbrire? Doar roșiile sau și alte culturi? Răspunsul este că ideal ar fi să ne acoperim toată grădina cu plasă, adică toate legumele, sau poate mai avem căpșuni, mai avem ceapă și alte culturi. Toate aceste plante trebuie acoperite cu plasă de umbrire, pentru că soarele este foarte puternic, afară este foarte cald, plantele trebuie protejate de acest exces de lumină și acest exces de căldură, pentru că sub plasă temperatura de regulă este mai joasă cu câteva grade decât acolo unde plasă nu există. Un alt aspect important care ne influențează în mod direct viitoarea noastră recoltă este umiditatea solului și umiditatea aerului. Vinetele nu suportă secetă, la fel ca și ardeii. Vinetele nu au un sistem radicular foarte bine dezvoltat. El este dezvoltat, dar el nu ajunge foarte adânc în sol. De aceea trebuie să ne udăm vinetele în permanență. Ideal ar fi să udăm vinetele de 2-3 ori pe săptămână și putem folosi 2, 3 sau chiar 4 litri de apă în funcție de perioada lor de dezvoltare. Sigur că imediat după transplantare vinetele se vor uda mai puțin, cu cantități mai mici de apă, dar atunci când vinetele deja încep să înflorească, să fructifice, atunci când ele sunt pline de fructe, când frunzele sunt mari, planta va avea nevoie de multă umiditate ca ea să se poată hrăni și să poată să crească, să se dezvolte, să fructifice și așa mai departe. De aceea, în această perioadă, suntem în luna august, afară este cald. Dacă nu plouă, atunci trebuie să ne udăm vinetele în mod regulat. Așa cum v-am spus, de 3-4 ori pe săptămână folosim 2, 3 sau chiar 4 litri de apă per plantă în funcție de temperatura aerului și în funcție de cât de des plouă. Sigur că toate aceste lucruri sunt individuale, așa cum am mai vorbit și în alte video. O procedură strâns legată de udarea vinetelor este mulcirea. Din nou am fost întrebată ce culturi se pot mulci. Toate culturile din grădinile noastre se pot mulci. Folosim un strat gros de mulci, folosim fân, paie, iarbă cosită de gazon, frunze, toate materiale organice pe care le avem, le putem folosi pentru mulcirea vinetelor. Nu aveți materiale organice? Uitați-vă la vecinii dumneavoastră, poate ei au buruieni și puteți să le preluați buruienile și să le folosiți în grădinile dumneavoastră să vă mulciți vinetele, ardeii și roșiile și așa mai departe. Este foarte important pentru că mulciul reține umiditatea din sol, mulciul creează condiții optime pentru dezvoltarea microorganismelor, pentru dezvoltarea râmelor care vor avea grijă de plantele noastre. Și un mare, mare bonus este atunci când materialul organic folosit pentru mulcirea straturilor de vinete se descompune și se transformă în hrană pentru plantele noastre. Este un bonus nemaipomenit pe care ni-l oferă însăși natura. Așadar, nu uităm să mulcim solul. Uitați-vă cum arată solul sub mulci. Este umed și este afânat. Dacă veți mulci straturile dumneavoastră în fiecare an și veți completa stratul de mulci periodic, atunci când este nevoie, veți observa că după câțiva ani solul va fi afânat în mod natural, chiar dacă acum el este lutos, argilos, greu. Așadar, nu uităm și de mulcire. Am ajuns la fertilizare. Din păcate, atunci când vorbim despre culturi diverse, despre roșii, ardei, vinete, toți grădinarii întreabă cu ce să stropim ca să obținem recoltă bogată, cu ce să stropim ca planta să înflorească și așa mai departe.
Sigur că și fertilizarea este extrem de importantă, mai ales în cazul vinetelor. Dar, în primul rând, dacă vorbim despre o plantă, despre o cultură, solul trebuie să fie fertil. Solul în sine trebuie să fie fertil. De aceea, toamna, trebuie să pregătim solul și să ne asigurăm că acesta este fertil și pregătit corect pentru cultura care urmează a fi cultivată pe locul respectiv. Înainte să plantăm vinete, sigur că dacă știm deja, de exemplu, în toamna anului 2025, știm că pe această parcelă vom avea vinete în anul 2026. Sigur că nu plantăm vinete după vinete, nu plantăm vinete după roșii, ardei, cartofi, fizales. Toate aceste plante sunt rude ale vinetelor. Aceste plante fac parte din aceeași familie, Solanaceae. De aceea respectăm rotația culturilor, pentru că dacă vom planta plantele care fac parte din aceeași familie an de an în același loc, solul va sărăci, adică aceste plante vor consuma cam aceleași elemente, pentru că ei fac parte din aceeași familie și de regulă au nevoie de aceleași elemente. În al doilea rând, acolo în sol se vor acumula microorganisme patogene care pot provoca apariția bolilor și de asemenea ne vom înmulți numărul dăunătorilor care sunt specifici acestei familii, adică care atacă reprezentanții acestei familii. De aceea, în primul rând, nu plantăm vinete după vinete sau după alte plante care fac parte din această familie. În al doilea rând, când pregătim solul, semănăm siderate, putem semăna siderate din toamna anului anterior, putem semăna facelie, putem semăna hrișcă, putem semăna muștar alb sau ridichea oleaginoasă. Aici nu avem restricții pentru că toate aceste siderate fac parte din alte familii și nu intră în familia Solanaceae. De aceea, înainte să plantăm vinete, semănăm orice siderate avem noi. Sigur că ținem cont și de planta premergătoare, dacă am avut, de exemplu, culturi vărzoase pe această parcelă, după aceste culturi nu semănăm muștar alb sau ridichea oleaginoasă, pentru că aceste două culturi fac parte din familia crucifere, din această familie fac parte și culturile vărzoase. În rest, nu avem niciun fel de restricții. Sau putem, dacă nu avem siderate sau deja este târziu, putem să mulcim solul cu un strat foarte, foarte gros de mulci. De asemenea, putem folosi bălegar foarte bine descompus. De regulă se folosește cam o găleată de bălegar per metru pătrat. Putem folosi dolomită, sigur că aici nu trebuie să exagerăm, pentru că dolomita are reacție alcalină și dacă solul nostru este alcalin sau neutru, dacă vom folosi dolomită în cantități prea mari, putem să schimbăm pH-ul solului spre alcalin. Iar vinetelor nu le place un astfel de sol. Vinetele preferă un sol neutru spre slab acid, la fel ca și roșiile, ardeii și cartofii. Apoi, pe parcursul sezonului, putem să fertilizăm vinetele. La început, după transplantare, așteptăm să treacă 10-14 zile și putem să aplicăm macerate pe bază de diverse ierburi, pe bază de urzici, pe bază de buruieni, pe bază de iarbă cosită de gazon, nu contează. Dacă avem verdețuri, acestea sunt foarte bune pentru a pregăti macerate pentru vinete, pentru prima lor perioadă de dezvoltare. Să nu uităm că vinetele dezvoltă o masă verde foarte bogată și au nevoie de azot și au nevoie de mai multe fertilizări decât ardeii sau roșiile. De aceea, putem să le fertilizăm odată la 10-14 zile, radicular sau și foliar putem aplica aceste macerate, sunt foarte bune. De asemenea, putem face macerate din bălegar, din găinat și așa mai departe, știm deja despre macerate. De asemenea, putem aplica biohumus. Biohumus poate fi solid sau lichid. Biohumus solid se aplică strict la rădăcina plantelor sau prima dată folosim biohumus solid atunci când pregătim substratul nostru pentru răsaduri, apoi folosim biohumus la plantarea vinetelor în grădină și apoi putem să folosim acest biohumus odată la 10-14 zile de câteva ori pe sezon. Pur și simplu îl împrăștiem în zona rădăcinilor și udăm abundent. Iată, și acest lucru de asemenea este foarte bun pentru vinete. Biohumus lichid se folosește atât radicular cât și foliar. Citim
instrucțiunile de pe ambalaj, pentru că nu există o rețetă universală, totul depinde de acel produs pe care l-ați achiziționat dumneavoastră. Putem folosi acest biohumus lichid odată la 10-14 zile pe parcursul sezonului și acesta de asemenea este foarte bun pentru fertilizarea vinetelor. Atunci când vinetele încep să înflorească și să fructifice, trecem la îngrășăminte pe bază de fosfor, potasiu, bor. Iată, aceste elemente sunt foarte importante atunci când o plantă înflorește și fructifică și mai ales la vinete. Putem folosi cenușă, am un video în care v-am arătat cum se folosește cenușa în mod corect. Putem folosi macerate pe bază de păpădii și tătăneasă sau putem cumpăra un îngrășământ organic care conține aceste elemente. De ce cad florile la vinete sau de ce vinetele avortează flori? Primul lucru care poate influența acest fenomen este temperatura. Ori este prea frig atunci când temperatura este de la plus 15 grade în jos sau este prea cald atunci când temperatura este de la plus 30 de grade în sus. A doua cauză a avortării florilor la vinete poate fi insuficiență de apă. Este secetă, udarea nu este corectă, vinetele nu sunt udate la timp, cantitățile de apă pot fi prea mici și atunci vânăta suferă de secetă și pur și simplu nu este în stare să lege fructe. Încă o cauză posibilă poate fi insuficiență de azot. Atunci când vinetele nu au avut suficient azot la început, planta nu a reușit să se dezvolte, să se formeze și atunci când apar flori, ea pur și simplu este slăbită și nu este în stare să înflorească corect și să lege fructe. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Ca de obicei vă aștept în comentarii cu întrebări și sugestii. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!